Vorbesc astăzi despre iluzia controlului. Este vorba despre tendința umană de a crede că putem influența evenimente care sunt, de fapt, dincolo de puterea noastră de control. Această iluzie poate avea consecințe negative în domeniul tradingului și investițiilor, deoarece poate duce la supraestimarea abilităților personale, la ignorarea riscului și la luarea unor decizii iraționale. Haideți mai întâi să vedem o scurtă analiză a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 22/2/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Puteți observa pe harta din spatele meu ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastrul este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 52%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 64,3% și sub medie 35,7%. Am văzut în calendarul economic că ieri a avut loc o întrunire FOMC. S-a discutat despre faptul că inflația este persistentă în anumite sectoare. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a avut niște spike-uri, dar încă se află în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 70, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au depășit recent maximile lor istorice și au avut în ultimile zile ușoare corecții. Indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Fed menține rata dobânzii monetare la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Vă prezint astăzi al 6-lea episod din seria de posibile capcane în care ne poate atrage propria minte când vorbim de investiții, trading, dar și în viața cotidiană. Lăsați-mi un comentariu mai jos, ați identificat până acum vreun bias la propria persoană? Iluzia controlului este un concept psihologic care se referă la tendința oamenilor de a supraestima nivelul de control pe care îl au asupra evenimentelor aleatorii. În contextul tranzacționării și investițiilor, această iluzie poate avea consecințe negative semnificative. Iluzia controlului se poate manifesta în diferite moduri. Traderii pot fi tentați să creadă că pot anticipa cu ușurință direcția pieței bazându-se pe analize tehnice sau strategii personale. Ei pot ignora factori aleatori sau imprevizibili care pot influența semnificativ prețurile. Traderii cu experiență pot deveni excesiv de încrezători în abilitățile lor, ignorând riscurile implicate și luând decizii impulsive. Unii traderi pot ignora complet riscurile asociate cu tranzacționarea, considerând că succesul este garantat. Traderii pot lua poziții mari folosind tot capitalul disponibil sau chiar împrumutând bani, convinși că abilitățile lor îi vor proteja de pierderi. Ei pot neglija strategii importante de management ale riscului, cum ar fi plasarea ordinilor stop-loss sau diversificarea portofoliului. Un trader convins de o predicție bullish investește tot capitalul disponibil în acțiuni ale unei singure companii, ignorând riscul de a pierde o sumă semnificativă dacă predicția se dovedește a fi greșită. Traderii pot interpreta greșit datele pieței, identificând modele inexistente, care le consolidează convingerea că pot controla rezultatele. Iluzia controlului poate avea consecințe negative semnificative. Traderii care au iluzia controlului pot lua decizii impulsive și riscante care pot duce la pierderi financiare semnificative. Eșecurile inevitabile pot genera sentimente de stres, frustrare și neputință, afectând negativ starea emoțională a traderilor.
Iluzia controlului poate duce la comportamente negative, cum ar fi supratranzacționare, mărirea riscurilor, ignorarea strategiilor de management al riscului și altele. Traderii pot folosi indicatori tehnici, modele de grafic sau analize fundamentale, crezând cu tărie că au identificat o modalitate sigură de a prezice direcția pieței. Ei pot ignora semnale contrare sau pot interpreta greșit informațiile, convinși că predicția lor este corectă. De exemplu, un trader care analizează graficul unei acțiuni observă o formațiune de tip Head and Shoulders, considerând o predicție certă a unei scăderi a prețului, dar ignoră alți indicatori care ar putea indica o posibilă creștere, cum ar fi rapoartele financiare pozitive ale companiei. Este important ca traderii și investitorii să fie conștienți de iluzia controlului și să ia măsuri pentru a o evita. Recunoașteți natura aleatorie a piețelor. Este important să acceptați că piețele financiare sunt inerent aleatorii și imprevizibile. Adoptați o atitudine umilă, fiți conștienți de limitele cunoștințelor și abilităților pe care le aveți. Implementați strategii disciplinate de management al riscului pentru a limita pierderile potențiale. Diversificarea portofoliului reduce riscul asociat cu o singură investiție. Luați în considerare colaborarea cu un consultant financiar sau un mentor cu experiență. Iluzia controlului este o capcană psihologică periculoasă care poate avea consecințe negative semnificative pentru traderi și investitori. Fiind conștienți de această iluzie și adoptând o abordare disciplinată și precaută, traderii pot reduce riscurile și pot crește șansele de succes pe termen lung. Acest episod face parte din playlistul Biasuri cognitive, mindset de investitor și trader. Voi continua să postez relatări pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație utilă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Link-urile este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!